Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a rubricii Întrebarea Zilei. Sunt Diana Baidoc, iar azi vom afla părerea sălășenilor despre măsurile economice luate de noul guvern. Fostul comisar european Dacian Cioloș a devenit prim-ministru în 17 noiembrie 2015, după ce premierul Victor Ponta a anunțat că își depune mandatul. Astfel s-a trecut de la un guvern politic la unul tehnocrat. De la instituirea noului guvern au fost adoptate însă și o serie de măsuri. Astfel, în bugetul pe anul 2016 a fost cuprinsă creșterea salariului minim pe economie de la 1050 de lei la 1250 de lei. Deși în discuții sindicatele au susținut introducerea noului salariu de la 1 ianuarie, după mai multe runde de consultări s-a ajuns la decizia ca acesta să crească de la data de 1 mai. De asemenea, noul guvern a scăzut cota TVA la 20%, dar a scumpit polițele, RCA și impozitele pe locuințe și terenuri. Haideți să vedem ce ne-au răspuns sălășenii. Ce părere aveți despre măsurile luate de noul guvern? Despre nou guvern, păi au niște, nu știu, cred că Cioloș, deci guvernul ăsta e cel mai bun până acum. Deci eu zic că au niște, toți sunt tineri și au niște, și tehnocrați, în primul rând tehnocrați, și n-au partid în spatele lor. E cel mai important, că un partid în spatele lor deja trebuie să facă tot ce spune partidul, deci tot ce, măsurile lor, deci altfel, eu zic că ăsta e foarte bun. Eu așa, mi se pare foarte bun tehnocrații, până la ora actuală. Încă nu a început să pună mâna pe putere încă. Sper să o țină tot așa, sper. Taxele auto au crescut. Da, am văzut, am văzut. Eu zic că pentru salariile care le avem aici în România, eu zic că o să fie foarte mari. Pentru că nu se permite lume ca să își facă un RCA la salariul care l-avem acum, vine pe economie, nu știu, o zic că se face la 12 milioane, 12.500. Deci eu zic că nu, lumea nu o să-și permită să facă asigurările noastre. N-aș crede, pentru că salariile sunt foarte mici și nu, lumea nu își permite așa ceva, nu cred. Despre faptul că TVA-ul a scăzut, ce puteți să spuneți? E scăzut, e foarte bine, 5% sau cât a scăzut, e foarte bine. Eu zic că sunt măsuri luate și așa rapid, că pentru că guvernul ăsta nu a avut timp în câteva luni de zile. Nu poți să faci o lege care să le dai peste noapte. Deci n-ai cum peste noapte. Eu așa zic. Trebuie să lăsăm un pic de timp, în câteva luni, un an măcar. Iau un an numai. Dar eu zic că și președintele Iohannis a zis că trebuie lăsat un pic mai mult, pentru că nu poți să faci legi peste noapte ca să le respecti, că n-ai cum, pentru că noi avem legi de la Ponta. Acum ăștia, tehnocrații ăștia, eu zic că o să facă ceva, eu sper, măcar corupția s-o elimine, măcar jumătate. Dacă aș o hotărât, ce să zic, putem noi să facem ceva, deci era vorba de acum și va fi de la 1 mai, da? Pentru cei cu autoturisme, taxa auto va fi majorată? Asta nu-i prea combinabil, ce-au făcut pregătări, da? Nu se poate așa ceva, domnul, că de unde atâta? Și plătești drumurile și vedeți că cum sunt drumurile, ce proaste la noi. Să mergeți în altă țară, eu am fost. Drum ca lumea și taxa nu e atâta, numai la noi. Și tăte, și combustibilul, tot mai scump. Asta e. Dar despre scăderea TVA-ului, ce părere aveți? 20%. Nu știu. Scumpie alimentele. Asta e problema, că se scumpesc. Păi, sunt bune în principiu. Ieftinirea curentului și a gazelor și a toate ce spun, în general bine. Dar, totuși, să sperăm că e bine, mai ales că avem un prim-ministru din Sălăjandea nostru și sper să fie bine. Dar ce părere aveți despre faptul că salariul minim va crește de la 1 mai și nu din ianuarie? Știți cum e, nu pot să iai hotărâre de la începutul anului nimeni. Nu pot să iai hotărâre nimeni, e prea repede să nu se pripească. Pe undeva e bine și așa la 1 mai, e bine, totuși o mărire de salari trebuie și e bine, bună hotărâre. Dar despre majorarea taxelor auto? Majorarea taxelor auto, știți cum e? Acum la toată casa sunt 3 mașini. Înainte, în vremea veche, că am prins-o aia, erau 3 mașini într-o comună sau într-o localitate. Acum fiecare familie au 3 mașini.
Până ai benefic și majorarea asta, că sunt tineri care nu grijesc de mașini, care, să mă excludeți dumneavoastră că sunteți tineri, care nu au grijă de așa ceva pe munca părinților și pe undeva sunt bune. Taxele, impozitele sunt bune pentru mașini. Că, deci mașina acum e un lux. Înainte, în vremea noastră, era o necesitate. Era. Acum e un lux și pe undeva e bine să fie un pic de taxă pe așa ceva. Despre faptul că TVA-ul a scăzut, ce puteți să spuneți? TVA-ul ăsta cu două tăișuri, știți cum e, că acum asta e, ăștia, nu pot să, nu se vede mare diferență, nu putem să intrăm în cum să zicem, în joc, să vedem cum se schimbă, cum, vom vedea ce va fi, bine va fi, să sperăm. Tot ce scade și tot ce e benefic pentru oameni, bine. Bine primit. Știți cum e? Câine, îi zic ala aia, tot aia românească veche, câinele latră, caravana trece, cum s-ar zice. Deci sperăm să fie și cuvântul nostru auzit, dar na, tot strigând până la urmă, sperăm să fim auziți. Dar să sperăm. Cum îi zic ala, speranța mare ultima și cine speră prosperă, să vedem, să fie bine. Ce pot să zic, dacă de două luni încă nu pot să am mare părere, că deocamdată trebuie să lăsăm oamenii să lucreze, nu? Pe cel puțin așa cred, pe nu știu că tot jos, pe toată lumea jos, pe cine mai punem sus? Ce, asta e părerea mea. Ce spuneți despre faptul că salariul minim va crește de la 1 mai și nu din ianuarie? Păi acum ce pot să zic? Dân și știu, nu pot să mă bag, pot să zic eu că ce fac, ce, cum să facă. Ei trebuie să știe cum să facă. Să lăsăm să lucreze, eu cel puțin asta spun. Nu putem să dăm seama într-o lună că hai sus, acum toată lumea hai sus, mărește salariile. După atâția ani de zile nimeni nu a făcut mare lucru. Și acum, dintr-o dată, la două luni, să mărim salariile. Păi... Acum nu putem face nimic. Nu putem face noi nimic, tăi decid. Cu pensiile lor, acolo toată lumea vorbește. Acolo nu trebuiau să facă ei înainte de a mări salariile la oameni. Dar asta e viața. Mergem înainte. Despre faptul că asigurările auto s-au majorat? Eu chiar mi-am făcut înainte cu o zi. Chiar mi-am făcut înainte cu o zi asigurare. Că mi-am luat o mașină nouă acum și am prins. Și seara am aflat că s-a scumpit. N-avem ce face, trebuie să ne... Despre faptul că TVA-ul a scăzut, ce puteți să spuneți? Noi sperăm să fie mai bine anul ăsta. Eu am o părere foarte bună de nou guvern și de seriozitatea lui. N-am fost în ultimul timp pe fază cu știri. De la salariul minim va crește de la 1 mai și nu din ianuarie. Ce părere aveți? Asta e decizia guvernului. Iar despre faptul că au fost majorate taxele auto, asigurările vor fi mai mari? Asta nu prea e bine. La salariile care sunt ziua de astăzi... Iar despre faptul că TVA-ul a scăzut, ce puteți să ne spuneți? Eu cred că e bine. Păi încă nu se vede efectul. O să vedem. O să vedem la anul. Salariul... Poate o să fie bine. Salariul minim va crește de la 1 mai și nu din ianuarie. Ce părere aveți? Este bine că ne crește, dar oare guvernul are acoperire? Asta e întrebarea. Să nu fie mai rău dacă că fiecare are urmărire lui, fiecare manevră. Păi nu-i prea bine venit, dar nu cred că avem ce face. Și despre faptul că TVA-ul a scăzut, ce puteți spune? E bine. E bine. E bine că totuși ne ajută, dar trebuie să aibă și asta acoperire până la urmă. Nu le știu, că nu le-am pe urmărit la televizor, că am fost plecat în alte părți, nu știu. Aceea că salariul minim va crește de la 1 mai? Vreau să-l crească de la 1 ianuarie, că cei care muncesc nu le dă salariu, le dă la cei care stau.